Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din Zodia Taur pentru luna septembrie. Numele meu este Camizea de la canalul Camizea 1001 de tălmăciri. Videoclipul este subtitrat. Dacă nu vă place scrisul, apăsați pe pictograma CC ca să dispară scrisul. Zodia Taur, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante. Sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un taur. Vom începe cu energiile curente generale pentru luna septembrie. Să vedem ce se îndreaptă către voi în această perioadă. Iar în partea a doua, Camizea vă întreabă astăzi, ca de obicei, sunteți creatorii proprii voastre realități? Sau sunteți la mâna destinului? Vom afla în tălmăcirea metafizică. Dar până atunci, cei din Zodia Taur se întreabă scurt și la obiect ce așteaptă luna septembrie. Vom vedea unde este focusul și ambiția voastră, ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situațiilor. Energia curentă generală cu care intrați în luna septembrie, Zodia Taur. Avem cavalerul de cupe, dragoste, împlinire emoțională, o stare de extaz. Cineva se îndrăgostește poate în această lună, iată, o lună prielnică relațiilor de iubire. Poate primiți mesaje favorabile din partea prietenilor, familiilor. Nu este neapărat nevoie să fie o iubire din aceea care se produce în dormitor. Mai sunt și altfel de relații care vor fi foarte armonioase. Vedem un taur care vine cu această cupă plină de emoții pozitive. Oare către cine se îndreaptă taurul cu aceste emoții? Sau cine se îndreaptă către voi cu această dragoste? Dacă ar fi să citim și în alte domenii ale vieții voastre, poate la locul de muncă veți avea o satisfacție, veți avea o bucurie din partea cuiva sau apare un coleg nou sau ți se face o propunere care te satisface emoțional. Iată o lună septembrie pentru Taur care începe cu o stare foarte frumoasă. Avem patrul de cupe în poziție răsturnată. De ce citești Camizea, cărțile răsturnate? Întreabă omul. Am mai spus și o să repet și pentru cei care nu știu, pentru că văd foarte mult în cărțile de tarot, iar cărțile răsturnate îmi permit mie să văd și mai mult pentru voi. Patrul de cupe răsturnat, foarte interesantă această combinație în care taurul vine cu inima deschisă către relație armonioasă și comunicare foarte benefică și iată se întâlnește cu acest personaj care nu are chef de iubire, dar este răsturnat, deci își schimbă părerea și parcă îi vine cheful de iubire. Dacă ați avut de-a face cu cineva care v-a refuzat dragostea sau poate a refuzat o prietenie, a refuzat o comunicare, se pare că acea persoană începe să fie un pic mai pozitiv. Nu este vorba neapărat numai despre relații amoroase, pot să fie orice relații în viața voastră, chiar și de afaceri, relații cu vecinii, cu membrii familiei care nu au mers, se pare că intră pe un făgaș mai bun. Persoanele din viața voastră vă vor răspunde pozitiv afecțiunilor. Și avem cinciul de monede în poziție dreaptă. Foarte, foarte interesantă această combinație. Cel care a fost părăsit, cel care a fost lăsat cu ochii în soare. Cine este această persoană? Încă se mai simte părăsit, parcă se simte pe din afară, dar va fi acceptat. Ai fost lăsat pe din afară, vei fi acceptat. Dar parcă simt că este vorba despre cineva din viața voastră care a fost marginalizat, care poate se întoarce sau poate vă atrage atenția cu ceva, ca să acceptați, să vă fie milă de ei. Depinde de situația în care vă aflați. Vedem cum vi se deschide inima pentru cineva care nu are niciun ajutor, care nu are nicio speranță. Cine este această persoană? Dacă e vorba de relații de iubire aici, în care nu a mers, clar nu a mers ceva, se pare că persoanele cele două încep să fie mai amabile una cu cealaltă. Schimbările nu se produc foarte rapid, încă cineva mai suferă, parcă reproșează ceva. Dacă este vorba de relații de lungă durată, cineva parcă nu este prezent acolo și în această lună începe să-și facă ușor prezența. Deci lucrurile se mai schimbă, dar nu foarte, foarte rapid, însă voi aveți o mare bunăvoință și o mare deschidere spre această persoană care vine către voi, dar vine cu pași cam înceți.
Și să nu-i speriați, aveți mare grijă, pentru că ei se victimizează, practic. Veți de-a face cu cineva care se victimizează. Ce lăsați la spatele vostru, doiul de bâte, un blocaj, o răscruce care se deblochează pentru voi. Dacă ați stat la îndoială pe ce cale să o apucați, veți apuca pe calea inimii, pentru că, v-am spus, veți arăta compasiune unei persoane aici, care intră în grațiile voastre, dar nu trebuie acum să luați totul de-a gata, ci pas cu pas, ca să vedeți despre ce este vorba cu această persoană. Această persoană nu este acolo 100%. Încă vă mai învinovățește pentru ceva, dar o îndoială o lăsați la spate. Vă dați seama de anumite chestiuni. Vă hotărâți în ce direcție să mergeți, pajul de monede în poziție răsturnată. Probabil că veți lăsa la spate și o altă persoană în care nu aveți încredere. Iată cum cineva vă intră în grațiile voastre, îi acceptați înapoi sau le arătați o mare bunăvoință, dar, pe de altă parte, mai vedem cum a mai fost cineva în viața voastră sau este, care vă îndeamnă să o luați pe un drum greșit. Pe acea persoană o veți lăsa la spate și o veți asculta pe asta care se victimizează, fie că este femeie sau bărbat. Ia să vedem. De ce lăsați la spate? O ofertă puteți iarăși să lăsați la spate, dar să știți că oferta pe care o lăsați la spate este valoroasă, aveți mare grijă. Veți fi la o răscruce, nu știți încotro să apucați. Nu este o lună în care să se ia decizii pe termen lung. Să știți că nu sunteți foarte încântați de ceva anume și faceți mai mult ca să mulțumiți persoanele din jurul vostru, pentru că v-am spus că aveți o inimă deschisă și o mare compasiune, dar trebuie să fiți foarte atenți oferta cui o acceptați în această lună. Regina de bâte în poziție dreaptă. Sunt foarte multe persoane care încearcă să-l influențeze pe Taur în orice domeniu al vieții. Mai vedem o femeie care parcă v-a spus să vă luați după ea, fie că este mamă, soție, prietenă, colegă de servici, iubită, amantă, parcă vă ademenește să faceți cum spune dânsa și probabil că nu doriți să aveți încredere în această persoană și veți merge pe mâna voastră, pe emoțiile voastre. Încă mai sunteți ușor îndoiți aici pentru că trebuie să vă dați seama de o persoană sau o ofertă dacă este valabilă sau nu. Asta veți face. Știți cum este? Încercați apa cu piciorul. Ați văzut cum vă duceți la mare? Puneți ușor piciorul în apă ca să vedeți dacă este rece. Vorba de o relație cu cineva în care veți încerca apele să vedeți cum sunt. Dar mai sunt și alte persoane în viața voastră pe care le veți ignora. Oare vă aduc ele niște sfaturi bune și voi le ignorați? O să vedeți pe pielea voastră, ia să vedem ce cu persoana asta care intră și se bagă pe sub pielea voastră și voi sunteți încântați că a venit să se bage pe sub pielea voastră și ignorați pe ceilalți din jurul vostru care vă spun anumite lucruri. Pentru cine faceți voi acest sacrificiu sau această bunăvoință? Nebunul! Wow! Vă lăsați la mâna sorții! Riscați! O mare risc este aici. Cu cine aveți această relație pentru care riscați ceva? Riscați să nu-i ascultați pe cei din jurul vostru, o să vă spună, băi, ești nebun, ai nebunit, faci o nebunie aici și te spui, lasă-mă că știu eu ce fac. Un risc vedem, dar vedem și un noroc pentru voi. Parcă nu vă interesează repercusiunile unor anumite chestiuni emoționale. Și dacă pierdeți, nu vă interesează, pentru că iată ce frumos vă entuziasmează această chestiune. Nici nu mă interesează, dacă pierd este prea frumos, așa că mă duc și am să gust în această bucurie, precum un copil nepăsător care se bucură de moment. Ce bucurie este în viața voastră? Nu vă mai trebuie nimic, dar atenție mare că trebuie să fiți aici foarte atenți. Lumea vă spune din jurul vostru, dar nu ascultați. Doiul de spade în poziție răsturnată. Vă deschideți inima pentru cineva și nu vă pasă de nimic. Iată ce frumos! O nebunie, o aventură pentru unii, cei care sunteți cu aventuri, cu triunghiuri amoroase și chestiile astea, nu o să dureze aventurile. Vă spun de acum, dacă este aventură și știți că este aventură și vi se mai spun și din alte părți, bă, vezi că este aventură, nu o să dureze, fraților. Este o aventură, într-adevăr. Dacă nu e aventură și vrei să încerci o relație de iubire în această lună, fie că cunoști persoana, fie că nu cunoști această persoană, este o persoană cu toane, îți spune Camizeea.
și îți vei deschide, mai spune, bă, în sfârșit s-a întors ăsta, mi-a răspuns, mi-a dat un mesaj. Ia să văd ce vrea, sunteți voi aici foarte binevoitori. Și mai avem și 3-ul de bâte, vă spunea Camizeia, cu 2-ul de bâte la spatele vostru. Nu faceți planuri pe termen lung, dar voi nu o să ascultați nici pe Camizeia, și cum vă apare persoana asta așa care vă aduce o mare bucurie, o să vă începeți să faceți niște planuri pe termen lung, dar nu e cazul, pentru că nu se știe deocamdată. Ne cade nebunul și ne cade 5-ul de monede. Deci iată o persoană care riscă să piardă pentru că dorește să se bucure de moment. Dacă este să citim pe locuri de muncă, pe afaceri, pe carieră, în carieră nu vedem deocamdată un câștig pe termen lung. Mulți dintre voi mă întrebați că să vă spun de carieră. Dacă vă citesc astăzi pentru carieră, dacă e cazul, mai gândiți-vă, este posibil să vă ademenească cineva, dar nu este pe termen lung și nu va aduce niciun câștig fabulos această chestiune. Dar sunteți așa, parcă vă duce acolo. Mai departe, ce o să iasă din chestia asta? 5-ul de cupe. În iubire veți vedea voi că entuziasmul a fost foarte mare și ați făcut câțiva pași înainte, v-ați bucurat așa de niște emoții, dar până la urmă nu o să aveți încredere în această persoană. Se întâmplă iarăși ceva, cum spuneți că vă faceți planuri și v-au avertizat alții despre anumite chestiuni, o să vedeți că, de fapt, lucrurile nu o să meargă așa de bine în iubire. Entuziasmul este foarte mare, dar știți că riscați. Și, până la urmă, să zic așa, o să vă dați seama, o să vă pare ușor rău despre o chestiune în care ați riscat-o, dar nu este sfârșitul lumii, este doar 5-ul de cupe care ne arată că în spatele vostru este totuși o bucurie și un succes, însă trebuia să încercați această apă, să vedeți cum este. Nu știu dacă o să vă placă. Fie că e iubire, fie că este, știu, o casă, un job, unde vă duceți, ce faceți, vă bucurați pe moment, după care parcă văd că vă întoarceți înapoi de unde ați pornit. Luna în poziție răsturnată. Lucrurile vor ieși la iveală, niște adevăruri ascunse, le veți privi în față și veți spune, nu cred că doresc să merg în această direcție, deși m-au avertizat alții, a trebuit să văd pe pielea mea, am văzut pe pielea mea, cred că până la urmă o să vă întoarceți într-o direcție opusă. Și avem 10 de monede în poziție răsturnată și luna răsturnată, dacă este vorba despre o casă și ați dorit să faceți o mutare. Eu văd foarte mult în cărțile tarot și am să vă spun pe mai multe domenii, chiar poate unii dintre voi nu aveți nevoie să faceți o mutare, deci nu luați în considerație decât ceea ce se potrivește situației voastre. Dacă este vorba despre o mutare de casă, o mutare de job, orice fel de mutare, nu o să meargă bine. Probabil că acolo unde ați dorit să vă mutați, o să mai considerați puțin și o să vă întoarceți într-o altă direcție până la urmă, că unde doreați să plecați sau să vă mutați, nu este ceva pe termen lung care să vă satisfacă și o să găsiți o altă cale. Vedem. O veți lua pe altă cale unde veți avea mai mult succes. Cei care aveți o cheltuială în familia voastră, vă mai dau și alte scenarii, v-am spus că văd enorm de mult în aceste cărți, care aveți de făcut o cheltuială în casa și familia voastră, cineva vă sfătuiește aici să nu faceți așa sau să nu cumpărați un anumit lucru, mai ales dacă este o femeie care vă sfătuiește sau poate sunteți voi această femeie. Atenție mare cheltuielile pe care le faceți în casă, să nu cumva să fie prea mari în această perioadă. Abțineți-vă de la a face aceste cheltuieli. Vă îmbie cineva, vă ademenește. Știți cum sunt acum, se vând o fel de produse, cineva spune, eu mă încoace și cumpără produsul ăsta, că e așa și pe dincolo de o grămadă de bani și îți dai seama că nu aveai nevoie de el. Cam așa ceva. Și o să-ți pare rău dacă faci o cheltuială mare, mai ales dacă este în casa ta, îți intră acest obiect în casă, dar o să zici acum ce fac cu el, că nu este așa de fabulos și am dat și o grămadă de bani. Bun, eu acum vă dau niște avertizmente, nu trebuie să se întâmple aceste lucruri, da? Eu îți spun ce să nu faci, mai bine zis, ca să nu ai această pierdere sau dezamăgire dacă este vorba de un obiect care îl cumperi pentru casa ta.
Mai așteaptă cu obiectul ca să iei ceva de valoare. Luna asta se pare că nu judeci, dai banii așa aiurea. Ce se află în temerile Taurului în luna septembrie? Cinciul de bâte, competiția, situațiile îmbârligate unde se află mai multe persoane. Nu prea asculți de nimeni, cineva chiar încearcă să te sfătuiască. Văd că sunt multe persoane care parcă trag de tine. Unul trage încolo, celălalt trage încolo, vino aici, fă cu tare, te lași dus ușor așa de anumite chestii, dar până la urmă o să-ți dai seama că nu se merită într-o chestiune și mai bine faci tu lucrurile, să le gândești un pic pe termen lung să-ți fie bine decât așa să te bucuri de moment. Te vei bucura totuși de o chestie de moment cu un mare entuziasm la începutul lunii. Poate vei risca, poate te vei aventura, dar până la urmă o să-ți dai seama că să fii mai precaut aici. În temerile tale sunt persoanele care îți vor reproșa anumite lucruri și parcă te trag unul încolo, unul încolo. Optul de monede răsturnat, dacă ai spus anumite secrete ale tale și văd că le-ai spus sau că le spui, ai să regreți. Ține minte ce spune Camizeia, Taurule, sau cine urmărește astăzi aici, nu spune ce faci tu. Și o aventură dacă faci și o prostie dacă faci, să nu spui la nimeni, pentru că te vor judeca, te vor critica și o să spui mai bine, nu le spuneam. Nu este ceva grav, dar tot ceea ce spui se întoarce împotriva ta, ține pentru tine. Și la locul de muncă, atenție ce vorbești cu colegii, cine bârfește, forța răsturnată, parcă scap de sub control o situație, tocmai din cauza unei indiscreții. Ține bine minte aceste lucruri ca să nu cazi în această situație, să te protejezi și să eviți anumite lucruri. Vom vedea în continuare pentru Zodia Taur care sunt abordările conștiente ale situațiilor și ce decizii veți lua. Decizii logice care să vă ajute să rezolvați situațiile pe luna aceasta. Dacă vă plac aceste citiri, nu uitați să lăsați un comentariu de apreciere. Ador comentariile voastre, dați un like dacă ați urmărit până acest moment și dacă nu v-ați abonat, abonați-vă. Abonamentul este gratis aici mai jos. Știu că sunteți abonați la 7000 de canale și nu vă mai trebuie încă unul, dar pentru mine faceți-o. Dacă vă place canalul meu, abonați-vă ca să vadă YouTube-ul că îmi fac și o datorie aici și să pot să vin pentru voi cât mai des. Ofer citiri personale, mă întrebați cum să dați de mine. Este linkul meu direct postat aici mai jos, apăsați pe săgeată și apăsați pe linkul direct de Messenger ca să fiți siguri că ajungeți la mine, că altfel nu știu pe unde ajungeți. Mai departe, abordarea conștientă pentru Taur. Avem roata norocului. Taurul va lăsa lucrurile să se învârte. Iată, nu o să-i pese prea mult de situațiile din luna septembrie. Chiar dacă se produce aici o nesiguranță până la urmă sau o greșeală sau regretă ceva care, mă rog, de altfel i-a plăcut. De ce să mai regrete dacă totuși i-a plăcut? O să spună, se bucură și de o aventură, Taurul, de o plăcere, poate cheltuie niște bani, dar se bucură, frate, când îi cheltuie, o să fie tras la răspundere, da? Și care-i treaba? Că, uite, roata se învârte, da? Deci, până la urmă, lucrurile se vor schimba, este o schimbare, intervine și destinul în această schimbare, nu sunteți voi 100% în control, nebunul se lasă la mâna destinului și iată că destinul îl va duce, dar va duce bine destinul în această perioadă și vă mai și bucurați, mai și riscați ceva, mai sunteți trași la răspundere, poate certați în anumite chestiuni, deci depinde în ce domeniu al vieții voastre se manifestă această energie, voi aplicați așa cum se aplică la voi. Roata norocului, abordarea conștientă, aici vă cam lăsați la mâna destinului, dar destinul vă ajută. Mai bine lăsați-vă la mâna destinului, dar asta se vede imediat în tălmăcirea metafizică ce trebuie să faceți ca să vă meargă bine. Regina de cupe răsturnată, ceva nu vă convine emoțional, acel entuziasm de la începutul lunii, o să spune, lasă-vă că schimb foaia până la sfârșitul lunii, gata, nu mai accept nimic emoțional aici, nu mai încerc, am încercat, v-am spus, apa, să văd cum este, dar știu că o să vă placă și lăsați destinul să învârte această roată și avem judecata de apoi în poziție dreaptă, adevărul iese la iveală,
Cu siguranță avem și luna răsturnată, care lucrurile ascunse ies în lumină, adevărul care iese la iveală. Aveți grijă să nu vorbiți prea mult acest adevăr, să-l dați la iveală, dar știți cum este, spunem numai ceea ce trebuie să se știe, restul mai păstrați și pentru voi. Atenție cât de multe spuneți aici și cui spuneți, pentru că cineva totuși o să fie ușor nemulțumit, dar până la urmă cred că toată lumea o să se înțeleagă, pentru că avem judecata de apoi și avem roata norocului care ne arată că viața merge mai departe. Adevărul iese la iveală, nu-i convine cuiva sau nu vă convine vouă ceva, dar lăsați să treacă. Nu o să vă poticniți și nu o să vă blocheze această chestiune în această perioadă. Taurii, nu plecați, măcar o dată urmăriți citirea metafizică. Avem astăzi tarotul multidimensional transparent, cu care eu voi face niște imagini pe această coală albă de hârtie și vi le voi interpreta. Vi le voi arăta și vouă. Sunteți creatorii proprii voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Și omul spune, ce voi eu? Eu sunt la mâna destinului. Dacă eram eu creator, așa spune omul, mi-aș fi creat o viață mai bună. Luna asta vă lăsați la mâna destinului. V-am spus deja, da? Citirea aceasta generală, nebunul și roata norocului, se lasă pentru că, iată, roata norocului ne aduce un noroc și dacă ne lăsăm la mâna destinului și e de bine, ne lăsăm. Dar omul, atunci când ceva nu-i merge în viața sa, dă vina pe destin. M-am născut și destinul ăsta mi-aduce numai greutăți de cărat. Dacă omul are o mare realizare, spune, destinul mi l-am făcut eu cu mâna mea. Deci iată cum nu suntem mulțumiți, da? Nici așa, nici așa. Destinul îl facem dacă ne place și dacă nu ne place, ce facem cu acest destin? Îl schimbăm? Păi ce să fac să-mi schimb destinul, spune omul. Duce și caută în stele, în numerologie, în ghiceli, în cursuri de perfecționare, ni se promite în școli înalte că face această școală de înțelepciune chinezească, japoneză și de alte naționalități, îți vei deschide calea norocului în viață, îți vei atinge scopul, parcă nu ți-l ai atinge, că ți-l atingi oricum. Și omul analfabet își atinge scopul în viață, că de aceea vine pe pământ, ca să-și atingă scopul, fie că știe, fie că nu știe. Dar omul are tendința în această perioadă să caute lucrurile mărețe. Îmi caut scopul vieții. Vreau să știu care este menirea mea și caută. Și se duce pe la tot felul de chestii. Acum se fac, știu eu, școli, cursuri, cărți, tot felul de practici ezoterice care încearcă să aducă răspunsuri. Și iată că noi, în loc să căutăm în viața noastră și în secunda prezentă ce se întâmplă cu noi, că nu ne place ce se întâmplă cu noi, de aceea nu ne uităm în secunda prezentă, căutăm lucrurile mărețe. Și în viața noastră se pun bariere, nu știm cum să trecem de ele, dar căutăm acele lucruri. Vreau să-mi spună cineva viitorul, spune omul. Dacă știu viitorul acum, nu mă mai preocup, frate. Știi că ai treaba, universule. Eu vreau să știu dinainte ce o să fie. Că dacă știu dinainte, o iau pe scurtătură și fraieresc universul și fraieresc destinul, că îmi cunosc viitorul și acum știi cum este. Omul care știe dinainte care sunt numerele care o să iasă la loterie, se duce și joacă acele numere. Numai că știi ce se întâmplă? Universul nu e fraier și nu o să-ți dea numele de la loterie. O să-ți dea numerele dacă tu vrei să le afli, ca să-ți afli viitorul și la loterie o să schimbe numerele. Adică tu îți vei afla viitorul dinainte și universul te va duce pe căi ocolite. Da? Pentru că nu este fraier universul. Ce facem acum, domne? Ia să vedem. O să spunem în tarot viitorul, măcar să vedem o mână de ajutor, da? Mintea universală le știe pe toate, însă viitorul nostru nu este dinainte stabilit. Viitorul se formează în fiecare secundă, în fiecare moment. Și ca să-ți cunoști viitorul, trebuie să-ți cunoști prezentul. Aceasta este cheia. Ce se întâmplă în prezentul tău? Ce trebuie să faci? Care este pasul următor? Nu că vreau să știu care este scopul măreț al vieții mele, ca să mi-l îndeplinesc. Ți-l îndeplinești oricum și dacă știi și dacă nu știi. Că de aceea se numește scopul vieții. Toată lumea își îndeplinește, și cei buni și cei răi își îndeplinesc scopul. Scopul tău care este să te concentrezi
o secundă de claritate să ai în momentul prezent, ca să vezi ce se întâmplă în viața ta, să-ți descifrezi tiparul karmic al vieții tale, al prezentului, ca să poți să știi ce va fi în viitor. Este foarte simplu. Nu trebuie să vină cineva să-ți deschidă acașurile, să-ți deschidă, știu eu, nu știu ce, portaluri ale destinelor ca să-ți rezolve karma și să-ți șteargă blestemele, nu știu care, inexistente. Nu este nevoie să se facă toate aceste lucruri. Dar, mă rog, se fac în scop de divertisment, probabil, de oameni neinițiați, dar sună frumos. Omului îi place să audă. Dacă mă duc, vino aici, bă, la niște meditații, faci eu niște meditații, te trimit în niște vieți anterioare, paralele și viitoare și vii de acolo și gata, viața ta o să fie floare la ureche. Și omul se întoarce din aceste practici și spune, păi și acum eu ce fac? Și să faci? Și trebuia să faci de la început, trebuie să te uiți în prezent și în situația din viața ta. Așa că Camizea spune mereu aceste lucruri. Dar oamenii probabil că au nevoie să ocolească. O iau pe ocolite așa. Dar, mă rog, în scop de divertisment este frumos să o luăm pe ocolite ca să ne umplem timpul cu ceva plăcut. Și apoi ne întoarcem înapoi de unde am plecat. Și cum spune personajul din Caragiale, păi eu cu ce votez? Așa se întreabă omul, păi eu ce fac acum? Sunt oameni, acum nu glumim, nu râdem de nimeni, să știți, dar sunt adevărate ce vă spun aici, care se duc și fac cursuri de vindecători, de terapeuți, de nu știu ce practici și au la mână toate aceste diplome și nu știu ce să facă cu ele. Ce trebuie să faci? Aplică-le. Păi și cum să fac? Păi trebuie să faci ce ai învățat, că degeaba înveți dacă nu pui în aplicație. Hai să vedem ce spune mintea superioară pentru Taur. În această perioadă avem 7 de monede. Universul îți trimite niște rezolvări materiale. Omul care se întreabă, mă, ce să fac? Uite, n-am bani sau nu, cum să spun, nu găsesc o modalitate să mă bucur de resursele mele. Am datorii, ce câștig pe aici se duce pe acolo. Omul poate să trăiască și cu mult și cu puțin. Bogăția nu înseamnă cât de mult avem, ci înseamnă ce facem cu resursele noastre. Că sunt puține sau că sunt mari. În această perioadă, Universul îți aduce niște posibilități să faci ceva cu resursele tale. Dar am văzut în citirea care a fost aici cu cărțile de tarot că îți cade o mare cheltuială în casa ta, să ai mare grijă, dar îți vei rezolva niște probleme, chiar dacă dai foarte mulți bani, îi vei face înapoi, îți spune tarotul, iată ce frumos, și vei avea și o victorie. O victorie legată de niște bunuri materiale, cineva vine și lucrează cu tine, vei întâlni o persoană benefică, vei întâlni pe cineva care poate să-ți repare, să te ajute să repari un obiect în casa ta, cineva care te ajută să rezolvi o problemă aici. Și resursele tale vor fi foarte frumos utilizate, o problemă la care ai avut de multă vreme un blocaj mental și nu ai știut cum să o rezolvi, cineva te ajută. Te ajută prin oferirea unor soluții. Iată ce ne spune mintea superioară. Uneori noi nu suntem capabili să vedem rezolvarea anumitor lucruri, va trimite Universul persoane care îți vor aduce niște indicații, poate niște sfaturi, poate un ajutor material, poate îți dă niște vești care te pot ajuta. Ajutor există, tu nu trebuie să iei decât acele resurse pe care ți aduce cineva care este îndemnat de Univers să vină în viața ta. Vei lua acele resurse și cu ele vei avea o victorie. Se poate traduce în orice domeniu. De exemplu, cauți un loc de muncă și nu știi unde să te duci, ce să faci. Sunt persoane care n-au reușit să-și găsească un loc de muncă și apare un cunoscut pe care nu l-ai mai văzut de 7000 de ani și spune, vii încoace că te duc eu la un loc de muncă, iată ce frumos. Sau poate cineva îți face cunoștință în iubire cu cineva, deci se aplică în mai multe domenii această energie, dar foarte frumoasă energia. Pentru personajul care vine, iată, și vă ajută într-o anumită chestiune. Aici. De este baghetuța. O clipă să luăm bagheta. Persoana care vine și aduce niște soluții, fie că sunt de natură materială sau practice, din care voi, cu această bâtă, precum magicianul, veți lua aceste soluții și veți manifesta rezolvarea unei probleme care, de multă vreme,
ați avut un blocaj. Iată, mentalul vostru nu știe cum să rezolve această problemă, dar cu acest ajutor al unei persoane foarte inspirate veți reuși să rezolvați o problemă în această lună. Inima. Ce ne spune inima? Inima trebuie să fie de acord cu mentalul. Iată, dacă mentalul îți spune mai ascultă și de persoanele care vin în viața ta să-ți dea sfaturi, să-ți ofere soluții, ce spune inima? Inima taurului. Optul de cupe. La fel ca și tine, persoanele care vin inspirate, trimise de univers să apară în viața ta, și aceste persoane, la rândul lor, au călcat peste niște neîmpliniri ca să poată să ajungă undeva sus. Din experiența lor îți vor aduce. Nu degeaba întâlnim anumiți oameni. Sunt oameni care, poate problema prin care tu treci în acest moment, ei au trecut deja prin această problemă și de aceea vin trimiși de univers să te ajute pe tine. Primești un ajutor. Este momentul ca tu să primești acest ajutor de la o persoană care a avut această experiență. Este o persoană din familia ta, din neamul tău lumesc. Poate să fie copil, frate, rudă mai îndepărtată sau o rudă din alianță, adică nu rudă de sânge, se spune rudă de alianță, parcă nu mai știu cum se spune. Această rudă sau familie a ta participă la lucrarea neamului, dar îți va da ție o ștafetă. Deci ei deja și-au îndeplinit un anumit scop și acum vin și te ajută pe tine să-ți îndeplinești un anumit scop. Iar toate aceste scopuri aici fac parte din această familie lumească. De la cine primești acest ajutor? Această ștafetă emoțională în inima ta o primești. Este soț, soție, mamă, tată, copil, cumnat, văr, cine este? Familie lumească. Wow! Vei avea o mare bunăstare tu. În inima ta să primești această ștafetă a persoanelor din familia ta care te pot învăța anumite lucruri, în inima ta să le primești, să le apreciezi, pentru că știi ce se va întâmpla cu aceste lucruri. Universul le va transforma în bunăstare. Orice, poate ai un bunic bătrân care nu ți-a oferit foarte mult, dar ți-a oferit odată un sfat. Care este vorba înțeleaptă pe care ai primit-o de la cineva din neamul tău? Ia scrieți în vorbele înțelepte. Cei care ați reușit să rezistați până în acest moment al citirii, oameni buni, că nu multă lume rezistă până aici. Oamenii aud 3 vorbe și închid că și-au luat ghiceala și nu rezistă mental. Care este vorba înțeleaptă pe care ai primit-o de la cineva din neamul tău? Poate când erai copil, poate acum de curând. Scrie-mi într-un comentariu, ia să învățăm unii de la alții vorba înțeleaptă a neamului tău și pune-o în aplicare și universul te va face pe tine să fii o persoană abundentă, emoțional, material, n-are importanță, abundența vine pe mai multe căi. Avem aici personajul care, călcând în viața sa peste multe neîmpliniri, a ajuns să se lumineze. Este persoana din neamul tău, vedem copacul vieții al neamului pământesc. Această persoană reușește să urce pe aceste trepte care participă la bunăstarea neamului, dar ți-a dat ție o ștafetă, o vorbă înțeleaptă sau poate un obicei înțelept. Ce ai învățat tu de la această persoană? Iată ce frumos! Dacă pui în practică, vei avea o viață abundentă. Vei fi un răsfățat al sorții. Ce ne spun ghizii spirituali pentru tauri în această perioadă? Ghizii spirituali sunt în permanență cu noi, ne vorbesc telepatic prin sincronicități, ne atrag atenția anumitor lucruri, dar noi vrem să-i auzim. Cum să fac să aud și să comunic? Comunici în permanență, chiar dacă știi, chiar dacă nu știi, însă ghizii spirituali nu te pot accesa, nu-ți pot accesa conștiința dacă nu faci liniște în mentalul tău. De aceea se du-te și meditează. Nu poți opri gândurile, dar le poți elimina pe cele negative, ca ghizii spirituali să poate să vină să te îndrume.
Și vei avea rezolvări la mai multe chestii. Și o să te întreb de unde a venit ideea asta. Uite că e ghidul spiritual care o plantează în capul tău. Scade fluturele, noul început, cifra 0. De 2 ori aveți cifra 0. Odată aveți aici nebunul, care ne arată un personaj care se lasă la voia sorții pentru că soarta este în favoarea sa. Și avem din nou cifra 0, care este fluturele, care zboară liber. Un nou început pentru voi, puritate. Trebuie să puneți lucrurile la punct. Sunteți pregătiți să aveți acest nou început? Omul spune, da, domne, mă las la mâna destinului, vine roata norocului, învârte lucrurile și acum totul o să fie bine pentru mine. Dar tu ai lucrurile puse la punct în viața ta? Ia pune mâna și numără-ți binecuvântările din viața ta și realizările din viața ta. Și în momentul în care tu nu te mai gândești ori că ești o victimă, ori că nu poți să rezolvi anumite lucruri, gândește-te câte ai rezolvat și câte sunt puse la punct și în momentul acela vei avea un nou început. Te vei lăsa la mâna destinului, o să spui, bă, am făcut cât am putut. Atât. Am făcut lucruri bune, cu tare, cu tare, cu tare. Astea sunt realizările mele. Sunt puse toate aliniate în fața mea. Sunt pregătit să mă eliberez. Dacă nu poți să rezolvi anumite greutăți, nu trebuie să te victimizezi. Numeri binecuvântările. Pentru ca să nu te concentrezi pe lucruri negative din viața ta, numeri aceste binecuvântări, privești în față realizările tale și universul te va elibera de toate greutățile. Pentru că, iată, tu te vei concentra pe aceste realizări și vei aduce o vibrație pozitivă asupra ta și te spui că mă las la mâna destinului. Nu te lași chiar la mâna destinului și împingi de ghizii spirituali care atunci când ești mulțumit de ceea ce ai făcut în viață și nu te concentrezi pe lucruri negative, ei vor veni și te vor putea ghida mult mai ușor, te vei elibera tu dintr-o chestie. Dar, așa cum ți-am spus, trebuie să fii foarte atent și să numeri binecuvântările din viața ta care le-ai făcut tu cu mâna ta. Realizările tale să le numeri. Asta să faci. Înainte de culcare, în loc să te gândești la lucrurile rele de peste zi, gândește-te la lucrurile bune. Că nu se poate să nu fi fost ceva bun, măcar o secundă bună în această zi. Care a fost bucuria mea din această zi? Am mâncat o mâncare, am văzut o pasăre, cine știe ce am făcut. M-am uitat la o floare, la un film. Ce a fost bucuria? Și când vei reuși tu să numeri numai și numai binecuvântări, te vei elibera de o mare greutate. Ghizii spirituali te vor ridica. Wow, întâlnești iubirea. Ce să mai... Dacă nu ți-ai întâlnit iubirea și ai avut numai necazuri, nu te mai uita la acele lucruri și uită-te, așa cum ți-am spus, la lucrurile care te fac puternic. Pentru ce te-ai luptat în această viață, ce ai de oferit tu celelalte persoane. Ești puternic, ești măreț, te va alege persoana cealaltă. Ești o victimă, ești un abandonat, ești un sacrificat, îți vor veni astfel de persoane. Atenție mare! Cum te consideri tu? Consideră-te puternic și un om realizat, indiferent câți bani ai, știu, da, nu toată lumea este un om realizat, consideră-te un om realizat, pentru ca să întâlnești un om realizat și ca să serviți aceste cupe la același nivel. Și universul te va elibera de toate complexele tale, pentru că în această perioadă, tu și cu încă cineva veți ciocni o cupă de iubire la același nivel. Haideți să vedeți ce frumos! Nu trebuie să fie amoros, poate să fie o cupă de iubire în alt sens. Și pe loc de muncă, pe afaceri, iată fluturile care este liber și care, în această libertate, nu uită, toate realizările sale le aliniază în fața sa și le numără și iată cum, la același nivel, găsește pe cineva cu care să ciocnească această cupă de iubire, pentru că se consideră taurul un om realizat. Și asta a fost tălmăcirea. Vă mulțumesc pentru atenție. La revedere!